Bună ziua, numele meu este Calisu Georgiana Miruna și sunt elev în anul 3 al Școlii Postliceale Sanitare de Stat Suceava. Școala a evoluat foarte mult în ultimii 2 ani, din punct de vedere al logisticii și a condițiilor de studiu, sălile de clasă fiind dotate cu materiale de ultimă generație. Pot susține că școala este ridicată la standarde europene. Din punctul meu de vedere, un profesor trebuie să fie extrem de bine pregătit. Colectivul de cadre didactice pe care îl are în momentul de față Școala Postliceală Sanitară de Stat Suceava este format din specialiști cu o bogată experiență în domeniul farmaciei, doctori care folosesc metode interactive de predare. Școala Postliceală Sanitară de Stat Suceava. Facem bine prin cunoaștere.